Giorgio, tu scrivi il vostro nome contro la droga. Where are you from? Tok. Can you Talk. sign against the drugs? Comunque. Давай. Grazie. Și community. Și asta, da să vedem și Давай, dăm. Community, asta e ceva ta onlus. Rasist chitarist. Hello, Hello. where do you come from? Moldavia? Moldavia. You understand italiano? Sau. Puțin. Puțin. This is semnătură împotriva la drogului lui. Împotriva drogurilor, da? Scusi, This is one international comuna. You understand English? So. Ok. This is a comuna international for help people in drugs and support people in speed Dar nu problem. avem bani. Spida problemă. Speed problem. Yeah. Dă-ne 5 euro. 5 euro. Spida problemă. Speed problem. Semnătura, oraș, de ce nu faci? No bani, no bani. No money, no money. I don't have money. I have money. I turisto. Mani, Женя, Ai zici. mana, Natasha. Schimb? N-am bani cu mine. 5 euro ai, nu? Eu cu tot bani le-am lăsat acasă. E văd capul. Că am pus în figneaua și ei, dar Tu dai? Eu am bani, n-am bani. Nu mare. ești bani univo, ești bani. bani, Ești bani, ești boss. Ești boss. Și nu dăm. Eu n-am bani. Nu, Domnul Tomorrow. Mattia. Matia. Ok. Ciao. Interesant era, ne-a uitat la... Și n-ai dat bani. Da, 5 euro asta e mult, bля, de 5 euro fac nuntă. Musărcă, și musăr, mai bun ca la noi.